Eu vă traduc ce se vorbește. Nu-s delfini, astăzi marea e liniștită, dar nu pare. Uite ce aproape de apă. Salutare, dragi copii și prieteni, și bine ați venit la un nou vlog. Dacă v-ați uitat la cel trecut, ați aflat că sunt în Costinești, sau dacă v-ați uitat chiar și la titlu. Și încep filmarea pe aici prin stațiune, pentru că vreau să văd și eu cum arată. După cum v-am mai spus, nu am mai fost aici de când aveam 15 ani. Așa că pulsul s-ar putea să fie scăzut, pentru că este septembrie și nu mai este multă lume. După cum puteți vedea, și aici la parcul de distracții nu este nimeni. Bine, e dimineață, dar e weekend și s-ar putea să fie ceva mișcare prin centru. Așa că să pornim! Liber la acțiune! În primul și în primul rând trebuie să zic că am întrebat-o pe prietena mea, Raluca, care vine des aici, unde să mă duc. Și pentru că este dimineață, cel mai important este să-mi caut ceva de mâncare în primul rând. Și mi-am zis un loc unde să merg, așa că până acolo vedem și plaja, cluburile, am înțeles, lacul și apoi mâncăm în cel mai bun loc. Uite ce lată e plaja, doar că nu prea e lume. Și aici este lacul. Wow, e foarte tare lacul, ce vorbește. Ah, și nu v-am spus, ieri am văzut un vaporaș care dădea târcoale epavei. Așa că vreau să văd cum ajung și eu să mă plimb cu acel vaporaș. Mi-e cam frică de apă, dacă sunt valuri mari o să mor, o să mă ia inima, dar chiar și așa m-aș plimba cu el un pic. Hai, gata? Am întrebat și ce să crezi? O să mă plimb cu vaporașul. La epavă, cu vaporașul Lozana. Ia-uzi. Să facem câteva minute. Ăsta e vaporașul. Plimbări la epavă, cu vaporașul Lozana. Asta am vrut, să mă plimb cu vaporașul la epavă. Părul ăsta nu prea mă ajută astăzi, dar sper să mi-l bată vântul într-atât de tare și vaporașul să meargă super repede, pentru că mi-am dorit foarte mult să merg cu vaporașul și acum de dimineață cred că este momentul perfect. Mai merge și la apus, dar mă rog, deocamdată aștept aici sub pod la umbră să se umfle vaporașul. Și, apropo, costă 20 de lei un bilet pentru adulți. Eu și copiii. Doamne ajută, și-a plecat! Mi-am pus și șapca ca să fie treaba. Iar nu se aude nimic, nu contează. Asta e cel mai sigur vaporaș dintre toate. Cel mai rar. Cel mai rar? Are o medie de răsturnare cam o dată la 2 zile, dar nu mai reține asta dacă s-a răsturnat ieri sau alaltă. Oricum, dacă e să se întâmple ceva, vă dați seama dinainte, știți? La mine parcă nu se aplică regula aia marinăriei, capitanul părăsește ultimul nava. Eu sar primul și vă dați seama. Că în 68, când a ajuns nava aici, plaja era la 30 de metri în fața navei. Și a venit cu toată viteza până pe plajă. Deci, în jurul epavei apa are 1,5 m. Marinarii greci sperau să obțină banii pe asigurare. Da. Și poziția e trăgeasă. Da, Nicu, doamna, mi-am adus aminte, mâine e ziua cu răsturnare, dacă vreți. Nu azi. Mărfuri generale transporta. Am înțeles că în momentul naufragiului ar fi fost încărcată cu portocal. Ne-au confirmat lucrul ăsta sătenii locali, cei care au prins vremurile. Era malul plin de portocal. Aici e mai mică, dar nu E mai mică, dar e suficient de adâncă pentru noi, că știi. Onassis a fost proprietarul navei, Aristotel Onassis, marele armator grec.
Și da, cu degradarea de la an la an e vizibilă. Eu nu-i mai dau 10 ani în forma asta. Se descompune așa, bucată cu toate se lasă pe fondul mării. Da, dar nu-i de bine scrisul, să știți. E în memoria cuiva, vei fi aici la fiecare răsărit Teddy. S-a întâmplat ceva cu persoana respectivă, a sărit de pe fața navei, da, de sus, 1,5 metru are apa acolo. Fica armatorului grec Onassis se numea Evanghelia. E vizibilă deteriorarea, sigur, de la an la an. Dar era mai mică și partea din mijloc, cabina de comandă, era ridicată. Cel mai înalt punct de pe vas era cabina de comandă, sala motoarelor acolo jos, în mijloc. Wow! Calele locului de depozitare erau în extremități, în față și în spate. Am aflat și ce sunt buncărele, sunt din al doilea război mondial, niște locuri de apărare de unde se trăgea. Deci chiar buncăre sunt. Foarte tare, cum se cheamă? Dragoș. Dragoș a fost cel mai tare ghid de pe bine. vaporașul Vă așteptăm și pe voi. Lozana. Mulțumesc! Să rămână. Zi bună! Vă recomand din tot sufletul, a fost un tur foarte, foarte mișto, ne-a povestit toate lucrurile, știa toate lucrurile și mi-a plăcut maxim, cu toate că mi s-a făcut rău de la barcă, deși nu au fost valuri, dar mă rog, uscat! Ce bine mă simt pe uscat! În sfârșit am ajuns să văd și simbolul stațiunii, obeliscul. Am înțeles că este simbolul stațiunii de prin 1960 și ceva, dar în 2005 a fost o inundație foarte mare și s-a dărâmat. Drept urmare au construit altul mai mare și mai frumos și mai înalt prin 2006. Acum, hai de mine, e rău azi cu părul. Hai băi! Acum, astăzi este o zi foarte, foarte călduroasă, nu mai pot de cald deja și după ce mi s-a făcut rău de la bărcuță, pentru că așa mi se face mie obișnuit, nu că a condus Dragoș nasol, așa mi s-a făcut rău și nici n-am mâncat nimic. Drept urmare, urgent trebuie să stau la o masă și să mănânc ceva. Nu mai e multă lume pe plajă, plaja este foarte lată, nu pot să zic că e curată, că nu prea este. Și în partea asta de plajă, aici la obelisc, nu sunt șezlonguri. Dar uite, asta înseamnă să nu fie o plajă privată, pentru că totul este relativ în paragină și arată rău. O, Doamne, sper să nu cad pe scările astea aici. Sunt la White Horse Beach, așa găsiți pe hartă, și hotelurile astea arată rău. Am crezut că arată mult mai bine. Stai să documentăm. Uite cum arată astea aici, scările alea exterioare arată interesant. Aici în spate e hotelul Forum, cred că cel mai înalt al stațiunii sau cel mai mare, dar mi-este foame. Uite, aici mi-a spus prietena mea că ar trebui să încerc să mănânc. Ștefan 1 și Ștefan 2. Am intrat aici ce să fac și mă duc pe terasă.
Stau un pic aici, mi-am comandat o omlețică și o cafea. Să-mi petrec și eu micul dejun cum trebuie, nu? Pe grabă. Și mai vreau să vă spun ceva, sunt foarte încântată cu micul dejun. A venit și desertul magic, niște clătite uriașe. Și dacă înainte am uitat de 3 ori cine e prin jur, dacă stau singur la masă, cine se uită la mine, se uită dubios, nu se uită, acum nici că mă mai interesează. Dacă s-ar focaliza și telefonul, ar fi super. Excelent. Poftă bună! Bine, arată rău acum farfuria, dar ați observa împăturirea clătitei. Un semi-triunghi împăturit. Ați văzut ce frumoasă era? Recunosc că m-am simțit foarte bine aici la terasa Ștefanu, a venit momentul să plec. Așa, informativ, dacă vă interesează, micul dejun a costat 55 de lei, o omletă, salată de roșii, cafea, apă și clătite. Wow! Ce frumos arată apa, nu știu, căutăm și în alte țări, peste tot apa albastră, când ea este chiar aici. E foarte, foarte frumoasă zona asta aici și văd pe mare foarte multe bărci cu vele, nu știu exact ce sunt. Cu toate astea trebuie să recunosc că plimbarea cu vaporașul mi-a pus capac. Încă îmi este rău, am venit să mănânc și așa, dar o să fac o mică pauză pentru ziua de astăzi și vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la mine. Asta a fost plimbarea mea de dimineață în Costinești cu vaporașul. Am mai aflat una alta, nu știu dacă mai am neapărat ce să vă arăt, dar o să încerc să mai fac un clip astăzi după amiază și mâine. Așa că nu uitați de un subscribe dacă v-a plăcut clipul și vreți să mă urmăriți în continuare și poate un like pentru plimbarea cu vaporașul și pentru Dragoș, cel mai tare ghid. Mulțumesc, pa, pa! Like devotion, empty notion. Like a roaring ocean, slow in motion. Lay down your troubled mind. We are only kind and will kindly cease to be. Mă duc să mă întind puțin în pat, că nu mai pot. Chiar mi-e rău de-a binelea. Și bate și soarele ăsta rău și nu-mi place la soare. Și aici nu-s plajă cu umbrele. Ce să fac?